Te-ai confruntat vreodată cu sentimentul că cineva din viața ta te folosește? Ai simțit vreodată că eforturile și afecțiunea ta nu sunt apreciate? Nu e singurul care simte așa. Semnele clare că nu te înșeli sunt următoarele. Persoana respectivă e dependentă de resursele tale, te manipulează prin vină, e disponibilă doar când are ea chef, te exploatează emoțional, afișează lipsă de respect, nu își respectă angajamentele, e absentă în momentele esențiale, e egoistă, te critică constant, te controlează excesiv, e indiferentă, lipsită de compasiune, îți ignoră granițele personale, evită comunicarea deschisă și te manipulează prin amenințări. Este clar că o persoană din viața ta care prezintă destule semnalmente dintre cele enumerate mai sus nu te prețuiește cu adevărat. Într-o lume în care relațiile sunt esențiale pentru fericirea noastră, este crucial să discernem între cei care ne iubesc cu adevărat și cei care doar ne folosesc. Acest video îți va oferi instrumentele necesare pentru a identifica semnele clare că cineva doar te folosește. În plus, te va ghida spre luarea deciziilor importante în legătură cu relația respectivă. Învățăturile stoicilor rămân la fel de relevante chiar și în ziua de astăzi. Stoicismul, o filozofie veche de peste 2000 de ani, ne învață cum să trăim o viață virtuoasă și echilibrată. Filozofii stoici precum Seneca, Epictet și Marcus Aurelius au oferit perspective valoroase despre cum să ne gestionăm emoțiile și relațiile. Această înțelepciune ne poate ajuta să recunoaștem și să reacționăm la situațiile în care suntem pur și simplu folosiți. Haideți să explorăm câteva dintre aceste principii și să vedem cum le putem aplica pentru a ne proteja de relațiile toxice. Amintește-ți că meriți relații bazate pe respect, reciprocitate și afecțiune autentică. Nu te mulțumi niciodată cu mai puțin. În plus, este important să înveți să-ți controlezi mintea ca să poți avea sub controlul tău fiecare gând, fiecare emoție și fiecare reacție. Dacă vrei să afli mai multe despre autocontrol și gestionarea emoțiilor, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Controlează-ți mintea, schimbă-ți viața, lecții stoice esențiale. Să începem! Primul semn: dependența de resursele tale. O relație sănătoasă este bazată pe reciprocitate și nu pe exploatarea resurselor tale. Oferă și primește cu măsură și echilibru, spunea Epictet. Dacă cineva din viața ta este mereu în nevoie de bani, timp sau alte resurse fără să ofere nimic în schimb, acesta este un semn de exploatare. Stabilește limite clare privind resursele pe care ești dispus să le oferi. Cere reciprocitate și observă răspunsul persoanei. Reevaluează relația dacă aceasta continuă să fie dezechilibrată. Manipularea prin vină. Nu permite oamenilor să te facă să te simți vinovat pentru acțiunile lor. Epictet spunea: nu permite altora să te facă să te simți vinovat pentru alegerile tale. Învață să trăiești în acord cu propria ta judecată, nu cu așteptările lor. Imaginează-ți că ai un prieten sau un partener care mereu te face să te simți vinovat dacă nu îi faci pe plac. Poate îți spune lucruri de genul: dacă ai ține cu adevărat la mine, ai face asta pentru mine. Aceasta este o tactică de manipulare emoțională. Un stoic ar sfătui să recunoaștem această manipulare și să nu o permitem.
Așa că încearcă să recunoști când cineva încearcă să te manipuleze prin vinovăție. Setează limite clare și explică de ce anumite cereri sunt inacceptabile. Cultivă o perspectivă stoică asupra responsabilității emoționale. Nu ești responsabil pentru sentimentele altora. Disponibilitate selectivă. Persoanele care sunt disponibile doar când au nevoie de ceva de la tine nu sunt prieteni adevărați. Amintiți-vă că schimbarea propriei perspective și a percepțiilor este singura modalitate de a fi cu adevărat liber, spunea Marcus Aurelius. Se întâmplă să ai un coleg sau un prieten care te sună doar când are nevoie de ajutor, dar nu este niciodată disponibil când tu ai nevoie de un sfat sau de un sprijin. Acest comportament indică faptul că te folosește pentru beneficiile proprii. Fii direct în a-ți exprima nevoile și observă răspunsurile pe care le primești. Exploatarea emoțională. Exploatarea emoțională este un semn de relație toxică și dezechilibrată. Nu te lăsa pradă exploatării emoționale. Fii stăpân pe propria minte, spunea Epictet. Dacă cineva te face să te simți constant inferior, inutil sau neimportant, acesta este un semn de exploatare emoțională. Identifică comportamentele de exploatare emoțională și recunoaște impactul lor asupra ta. Setează limite clare și comunică-le. Reevaluează relația dacă exploatarea emoțională continuă. Lipsa de respect. Știm cu toții că respectul reciproc este fundamentul unei relații sănătoase. Respectul reciproc este fundamentul oricărei relații autentice. Fără acesta, nici prietenia, nici dragostea nu pot dăinui, spunea Seneca. Dacă un prieten îți vorbește de sus, te ridiculizează în public și îți ignoră realizările, acesta este un semn clar de lipsă de respect. Comunică deschis despre cum te fac să te simți toate aceste comportamente. Stabilește limite și explică ce comportamente sunt inacceptabile. Reevaluează relația dacă nu există o schimbare pozitivă. Nerespectarea angajamentelor. Persoanele care nu își respectă promisiunile nu sunt demne de încredere. Faptele tale ar trebui să reflecte cuvintele tale, spunea Seneca. Dacă cineva îți promite ajutor sau suport, dar nu se ține niciodată de cuvânt, acesta este un semn că nu este de încredere. Adresează problema direct și cere clarificări privind nerespectarea angajamentelor. Observă dacă persoana își schimbă comportamentul și devine mai responsabilă. Evaluează dacă relația este suficient de valoroasă pentru a fi păstrată. Absența în momentele importante. Prietenii adevărați sunt acolo în momentele cruciale ale vieții tale. Fii prezent acolo unde ești necesar, spunea Marcus Aurelius. Dacă prietenul tău găsește întotdeauna scuze pentru a nu fi prezent la evenimentele importante din viața ta, cum ar fi aniversările, ceremoniile de absolvire sau momentele de criză, acesta este un semn că nu îi pasă cu adevărat. Fă-ți cunoscute așteptările tale cu privire la prezența sa în momentele importante. Evaluează reciprocitatea în relație. Este doar unidirecțională sau există un echilibru? Decide dacă această persoană merită să fie păstrată în viața ta. Egoismul. Cei care sunt doar preocupați de propriile lor nevoi și nu iau în considerare nevoile tale, nu sunt prieteni adevărați. Nu te lăsa înșelat de egoismul celor care își pun întotdeauna propriile interese mai presus de ale altora. Adevărata măreție vine din a gândi și a acționa pentru binele comun, spunea Marcus Aurelius. De exemplu, dacă ai un prieten sau un partener care vorbește doar despre problemele și succesele sale, fără să-ți acorde atenție sau sprijin când ai nevoie, aceasta este o relație dezechilibrată și egoistă. Fii sincer despre nevoia ta de reciprocitate și sprijin emoțional. Oferă feedback constructiv despre cum te fac să te simți aceste comportamente. Îndepărtează-te de relațiile în care nu există echilibru și sprijin reciproc. Critica constantă. Critica neconstructivă constantă este un semn de toxicitate în relație.
Nu lăsați criticile să vă dărâme. Cunoașteți-vă valoarea, spunea Seneca. Dacă partenerul tău sau un prieten critică constant felul în care arăți, modul în care îți faci treaba sau deciziile pe care le iei, acesta este un semn că nu îți respectă și apreciază eforturile. Învață să faci diferența între critica constructivă și cea destructivă. Comunică impactul emoțional pe care îl au criticile constante asupra ta. Setează limite clare privind criticile neconstructive și hotărăște-te dacă relația merită păstrată. Controlul excesiv. Persoanele care încearcă să-ți controleze fiecare aspect al vieții nu te respectă ca individ. Libertatea adevărată este să fii stăpân pe tine însuți, spunea Epictet. De exemplu, dacă partenerul tău îți dictează cu cine poți să vorbești, ce să porți sau cum să îți petreci timpul, este un semn clar de comportament posesiv. Comunică deschis și setează limite privind comportamentele de control. Ieși din relație dacă nu există respect reciproc. Indiferența. Indiferența față de sentimentele și nevoile tale este un semn de lipsă de considerație și afecțiune. Indiferența este semnul clar al lipsei de afecțiune și prețuire. Acolo unde nu există căldură, nu poate exista o relație adevărată, spunea Marcus Aurelius. Dacă cineva din viața ta nu își arată interesul față de evenimentele importante pentru tine sau nu îți oferă sprijin emoțional atunci când ai nevoie, acesta este un semn de indiferență. Discută despre importanța empatiei și a suportului emoțional în relație. Observă dacă există o schimbare în comportament după ce ai discutat problema. Decide dacă persoana respectivă merită să rămână în viața ta. Lipsa de compasiune. Compasiunea este esențială pentru relațiile sănătoase. Lipsa de compasiune dezvăluie o inimă rece și închisă. Numai prin empatie și înțelegere putem cultiva relații adevărate, spunea Seneca. Dacă un prieten sau un partener nu arată compasiune atunci când treci printr-un moment dificil, acesta este un semn că nu îi pasă cu adevărat. Vorbește deschis despre nevoia ta de compasiune și suport emoțional. Evaluează reacția persoanei și vezi dacă există o schimbare în comportament. Decide apoi dacă această persoană îți aduce valoare în viață. Ignorarea granițelor personale. Respectarea granițelor personale este esențială pentru orice relație sănătoasă. Respectă limitele altora și așteaptă același lucru în schimb, spunea Seneca. Dacă cineva din viața ta ignoră constant granițele tale personale și nu respectă intimitatea ta, acesta este un semn de lipsă de respect. Setează limite clare și comunică-le în mod direct. Observă dacă persoana respectă granițele tale după ce ai discutat problema. Ieși din relație dacă limitele tale continuă să fie ignorate. Evitarea comunicării deschise. Comunicarea deschisă și sinceră este fundamentul unei relații sănătoase. Fii deschis în conversații și sincer în cuvintele tale, spunea Marcus Aurelius. Dacă cineva din viața ta evită constant conversațiile deschise și sincere despre problemele din relație, acesta este un semn de neseriozitate și lipsă de angajament. Încearcă să inițiezi conversații deschise despre problemele și nevoile tale. Observă dacă persoana este dispusă să comunice sincer și deschis. Decide apoi dacă relația merită păstrată în funcție de nivelul de comunicare deschisă. Manipularea prin amenințări. Manipularea prin frică și amenințări nu are loc într-o relație sănătoasă. Nu lăsa frica să te controleze. Controlează-ți propriile reacții, spunea Seneca. Dacă cineva te amenință că te va părăsi, că te va răni sau că va face ceva rău dacă nu îi faci pe plac, acesta este un semn clar de manipulare toxică. Recunoaște tacticile de manipulare și nu te lăsa intimidat. Comunică deschis despre cum aceste comportamente sunt inacceptabile. Gândește-te serios și părăsește această relație toxică.
În concluzie, recunoașterea semnelor că cineva te folosește și nu-i pasă cu adevărat de tine este crucială pentru bunăstarea ta emoțională și mentală. Folosindu-ne de înțelepciunea stoicilor, putem identifica aceste comportamente toxice și putem lua măsuri concrete pentru a ne proteja. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.